Oare nu este mai important sufletul vostru decât orice altceva? Ce vei da în schimb, omule, pentru sufletul tău? Ce vei da în schimb, omule, în schimb, dacă tu ți-ai trădat Dumnezeul tău, credința ta, biserica ta? Ce veți face voi când veți fi puși, ca acum, ați fost puși în fața unui sinod tâlhăresc din Creta și l-ați înghițit? Ați fost puși în fața unui fapt împlinit când veneau papa prin România și papii au fost primiți ca și clerici și ați înghițit? Ați fost puși în fața unor momente în care, iubiți credincioși, schismatici au fost pomeniți la un punct important când trebuia să fie sfințită o catedrală a neamului și tot veți fi puși în fața faptului împlinit când veți vedea unirea Bisericii Ortodoxe cu Consiliul Mondial al Bisericilor, cu papismul și cu toți ceilalți și veți fi trași într-o rătăcire și erezie într-o noapte. Și când veți cădea din har, vor începe boli.